5 de ani și eu. Acela. Hidrantul acela? Da, n-am mai văzut niciodată. Acolo este Știu. în caz de incendiu, vin pompieri și se leagă cu furtunele aici. Știu din desen. Am văzut mereu în desen, deci nu găseam și eu. Nu ai văzut și tu niciodată în realitate? Nu. Păi ce după ai Cristi, mă iubi? E Cristi, uite, după Cristile alea. În interior cred că e piața aia. Metri mai avem. Costă 100. un minut. Acolo, pe unde ne-am pierdut noi, trebuie. Eu așa zic.